Se joacă scurt. Șutează Tavi Popescu și înscrie. Incredibilul Tavi Popescu. Incredibilul Tavi Popescu. Incredibilul Tavi Popescu. La ultima fază, FCSB câștigă 3 puncte grație inspirației divine a acestui puș de 19 ani. Tavi Popescu de la aproape 30 de metri șutează incredibil, imparabil, șut în plasa laterală. Este al 7-lea gol marcat de Tavi Popescu din cele 11 din afara careului. Minge lovită perfect, observați, nu se învârte în aer. Cred că de la Hagi n-am mai avut un șuteur atât de bun în Liga 1. Tavi Popescu îmbrățișat de coechipieri aduce 3 puncte nesperate la ultima fază